moara satului Bonțida. Asta era moara comunală. Pe vremuri, această moară funcționa cu apă. Aici, în partea stângă, era un lac unde se strângea apa. Era un stăvilar aici, un pod cu un stăvilar. Iar după ce se strângea apa, se dădea drumul la stăvilar și pornea roata morii. Și învârtea și măcina atâta timp cât era apă. Iar din câte știu eu, cu acea roată funcționa și un dinam, un generator de curent de la care erau alimentate unele case, unele gospodării din apropiere, în vremea când încă nu era electrificat satul. Acum, pe aici curgea canalul Morii. Noi copiii veneam să vedem cum pornește moara și ne uitam. Iar ulterior, când moara a fost transformată mai modern și se acționa cu un motor de curent la 220 și canalul Morii nu mai curgea, în spate era un fel de lac unde noi pescuiam. Și prindeam cărășei. După inundațiile din 70, eu am prins aici un crab de vreo 3 kg. Acum moara este jupuită. Nu știu în ce proprietate este, pentru că aici este un gard. Un gard și este un acces interzis persoanelor neautorizate. Acum se putea face aici ceva frumos, o atracție. Se putea reface moara, chiar și un muzeu cu acest obiectiv care pe vremuri era singura moară din zonă și oamenii veneau, stăteau la coadă la măcinat aici. Acum asta este iarbă, ruină, în plin centru satului. Văd că este ceva proprietar aici, pentru că acolo în față s-au făcut niște cuști pentru câini. La un moment dat erau niște câini aici. Acum este ceea ce se vede. Cam atât de la acest obiectiv important care a fost cândva.